Mara este foarte adâncă aici, uite, e 1,80, știi? Și aș vrea să păstrez telefonul, să nu mă faci să sar după tine. Arunc telefonul și te salvezi, da? Hai, dă drumul. Bravo, foarte bine. Te duci înapoi acum, du-te înapoi cât poți. Te chem eu. Hai, du-te. Ești aproape la jumătate, te rog frumos să vii înapoi. Acum să văd dacă reușești să vii. Voinicească, te rog. Hai. Mai poți? Nu te lăsa, că știu că ești foarte ambițios. Bravo, Mara. Hai, Mara. Deci, ai fost aproape de jumătate, deci te poți salva singură, deci nu mai, știi să nu.